preaturatului tău chip ne închinăm, bunule, cerând iertare greșelilor noastre. Hristoase Dumnezeule, tu de bună voie ai primit a te sui cu trupul pe cruce, ca să scapi din robia vrăjmașului pe cei ce i-ai zidit. Pentru aceasta tu mulțumire strigăm ție, toate le-ai umplut de bucurie, Mântuitorul nostru, care ai venit să mântuiești lumea. Amin. Năstătoare de Dumnezeu, ceea ce ești izvorul milei, învrednicește-ne pe noi milostivirii tale, caută spre robul tău cel păcătos, arată-ți puterea ta, ca totdeauna, că nădăjduindu tine să strigăm, cum oare când ți-a strigat Gabriel, mai marele voivod al celor fără de trup, bucură-te! Amin.